Atunci când vrei să construiești, ești criticat. Atunci când nu faci nimic, ești condamnat. Trăim într-o lume în care cei din jurul tău te țin pe loc, nedorind să știe ce poți să faci tu. De aceea, tu trebuie să lupți pentru ceea ce vrei, să nu renunți la visurile tale, indiferent ce spun alții. Când o să fiu mare voi ajunge campion, îmi vor face galerie mai ceva ca pe stadion. E nevoie doar de muncă, ambiție, determinare și într-o zi numele meu va răsuna peste hotare. Atunci când dau la sac mitralieră în Irak, iubești ceea ce faci și de-aia mă vezi dedicat. Sunt serios și implicat, fac totul fără greșeală. În ring sau în sală, am fost și voi fi o fiară. Adversarii mei vor plânge, fiindcă am asta în sânge și nu mă voi lăsa până când sus nu voi ajunge. Voi pleca de jos și promit că în câțiva ani ajung ca Dragoș Bodnarescu, campion european. Mândru că sunt român peste tot unde o să lupt. O voi zice cu mândrie că vin de la Câmpul Lung. X-Fighter casa mea și vreau să știe adversarii că nu mă las până când o să umplu cu medalii. X-Fighter, aici e casa noastră, ăștia suntem noi și n-are cine să ne oprească. X-Fighter, strigați ca pe stadion, să se audă în România că într-o zi vom fi campioni. X-Fighter, aici e casa noastră, ăștia suntem noi și n-are cine să ne oprească. X-Fighter, strigați ca pe stadion, să se audă în România că într-o zi vom fi campioni. De la mic la mare pregătiți de antrenamente, intrăm în sală cu aceeași dragoste și sete, fără pic de teamă că nu o să trecem testul. Doar suntem antrenați de Dragoș Bodnarescu. Suntem o familie mereu gata de atac, totul ordonat, toate puse cap la cap. Am căzut, ne-am ridicat fără teamă de rival, numele nostru va fi subiect internațional. X-Fighter suntem noi, pregătiți de victorie, conduși de cel mai bun, curând vom scrie istorie. Dragoș, X-Fighter, România, Câmpul Lung, Europa, pregătește-te că o să sosim curând. X-Fighter suntem noi, pregătiți de victorie, conduși de cel mai bun, curând vom scrie istorie. Dragoș, X-Fighter, România, Câmpul Lung, Europa, pregătește-te că o să sosim curând. X-Fighter, aici e casa noastră, ăștia suntem noi și n-are cine să ne oprească. X-Fighter, strigați ca pe stadion, să se audă în România că într-o zi vom fi campioni. X-Fighter, aici e casa noastră, ăștia suntem noi și n-are cine să ne oprească. X-Fighter, strigați ca pe stadion, să se audă în România că într-o zi vom fi campioni. Doar așa vei ajunge să scrii istorie. Așa am făcut și eu. Și tot așa voi face mai departe. Și voi lua cu mine pe toți cei care își doresc asta. Vreau să scriem istorie. X-Fighter, aici e casa noastră, ăștia suntem noi și n-are cine să ne oprească. X-Fighter, strigați ca pe stadion, să se audă în România că într-o zi vom fi campioni. X-Fighter, aici e casa noastră, ăștia suntem noi și n-are cine să ne oprească. X-Fighter, strigați ca pe stadion, să se audă în România că într-o zi vom fi campioni.